Sunt din Roman, am 23 de ani, sunt de mic pe stradă și nu mi-am văzut familia de vârsta de la 9 ani. Cu ajutorul lui Dumnezeu ne-am văzut familia cu noapte, cu Fundația Parada. Alin, ce te face pe tine strada? Strada mă face din ce în ce mai rău și eu vreau să ies din ea, pentru că prea mulți oameni s-au luat de mine, n-are cine să mă apere, dorm pe poduri, în blocuri. Tu crezi că e o viață mai frumoasă pe stradă? Tu crezi că schimbă viața? Prima dată când am ajuns în stradă mi s-a părut că e bună, dar am văzut mulți s-au luat de mine, mi-a fost frică și acum știu ce înseamnă viața de stradă. Viața de stradă înseamnă foarte pericol pentru mine. Cum ai aflat tu despre Fundația Parada, Alin? La vârsta de 11 ani am aflat de Fundația Parada în Vandan. M-a adus aici și când am venit la fundație am crezut că e rău, nu mă bagă nimeni, am crezut că se întâmplă ceva rău aici, fără lumea mâncarea. Și după cum am văzut, mi-a fost bine, nu mi s-a întâmplat nimic așa. De ce îți place ție să locuiești pe strada, Aline, și să nu continui să ai tu o școală terminată și... Eu aș vrea să continui, dar mulțumesc lui Dumnezeu că mi-am făcut buletinul și trag de Parada să facă și mie un loc de muncă. Aici la Fundația Parada, cu ce te ocupi? Cu spectacol, școala și animale. Și care dintre ele îți place cel mai mult? Cel mai mult îmi place Spectacol. Până asta e pâinea noastră. Ai fost vreodată plecat în afara României? Da. Am fost în Italia, am fost în Firenze, în Campobato și Milano. Pentru tine, prietenii tăi care locuiesc pe stradă, voi sunteți ca frații, ori vă băteți, ori vă înjurați? Jumate, între bine și rău. Suntem puțin buni, după aia din cauza la droguri, îi ia la bătaie, vine poliția, îi dă amendă pentru unul care face rău. Și de azi încolo stau singur sau stau cu Sergiu. Unde ai cunoscut-o pe Mia? Pe Mia am cunoscut-o în Parada. În Parada. Fiindcă m-a ajutat foarte mult, am văzut ce poate e, ne-a vorbit frumos, am vorbit și eu, și cu vorbele astea m-am băgat pe la ei și am câștigat mult de la ea. Ai fost la alte centre sociale? Am fost la Cireșare 2, la Rom Florian Cireșare 1, cam astea două centre. Ce vrei să faci tu în viitor, Alin? În viitor aș vrea să fiu om de serviciu, să am curat în blocuri. Am muncit acum 2 ani la Carrefour, la Uliere în spate. Nu mi-a convenit când s-a furat din salariu, nu ne-a dat salariu cum trebuie. Și m-am supărat și am plecat de acolo. Că la mai mulți colegi s-a întâmplat așa. Mi-a povestit prima dată, am crezut că nu mi... Cum ați fi așa și mulțumesc și îmi dai tu de sus. Așa, lasă așa, nu apăsa pe nimic. Bine. Salut! Mă numesc Mia, am vârsta 34 de ani, vin de la județul Sibiu și am avut și o viață grea pe stradă, am trăit și eu cu foarte mulți copii pe străzile Bucureștiului împreună cu ceilalți abandonați de părinții lor. Eu mi-am făcut viața mai mult pe stradă, am stat 19 ani. La o vârstă mai mică, la 16 ani, mi-a sosit și mie timpul să am și eu un băiețel care se numește Zafir George. După aceea am cunoscut pe Milut, care și el venise în România să ajute copiii străzii și să ne ajute să ieșim din stradă. Dar a fost foarte greu la primul început pentru Milu, pentru că el venise zi de zi la noi, să facă activități cu noi, să desenăm și să facem foarte multe chestii frumoase. Cum am aflat eu despre circ, pentru că circul noi am început să îl facem pe stradă, nu am avut nici materiale, lucram cu pietre
făceam cu bidoane de plastice, cu mai multe chestii. Și după aceea am început să fac și teatru, am început să fac foarte multe chestii. La vârsta 18 ani am început ca să ies în afara Bucureștiului, să plec în turneu în Franța, primul turneu care a fost. Și am făcut un spectacol în Franța. Am fost foarte bucuroasă pentru că am reușit să fac acest spectacol. Dar nu eram obișnuită să stau în apartamente sociale. Îmi plăcea să am viața de stradă. Pentru că pe stradă nu faci nimic, ce faci, cerșești, curte de lume. De ce copiii plec din familii, din casele de orfelinat? Pentru că alții spun că îi bate, alții au foarte multe probleme în familie, sunt foarte mulți frați, foarte mulți surori. Și eu, tot așa cum au avut și alții probleme în familie și în casele de orfelinat, așa și eu am avut probleme. Acum m-am gândit foarte mult ca să... Așteptați pe cineva aici? Să îmi deschid inima cu adevărat, să merg pe calea cea bună și să dea Dumnezeu ca eu să ajung bine. Acum eu am plecat în Franța să fac un stagiu de teatru comedian cascador pentru 2 ani, dar voi rămâne acolo în Franța pentru că acolo e mai bine, decât să mai mă întorc în România să continui drumul ce rău, cum a fost și înainte, stau pe stradă, să mă droghez. Așa știu că în Franța îmi caut un loc de muncă după ce termin stagiul de teatru și voi lucra la fermă cu animale, pentru că iubesc foarte mult animalele și pentru mine Parada este o familie, am foarte mulți prieteni și vreau să spun că este un director foarte bun, adică să înțeleagă pe toată lumea, vorbește cu toată lumea când are copii probleme și mai multe chestii. Eu le doresc la toată lumea, așa cum am ajuns și eu în Franța să fac un stagiu de teatru, așa le doresc la toată lumea, să-și caute și eu calea cea bună, nu să se oprească la poarta pușcăriei, unde sunt foarte mulți oameni care stau și plâng cu lacrimi pe față, zi de zi se gândesc la copiii lor și la mai multe familii. Eu vă zic, din partea mea, vă doresc mult succes și mult noroc. Alin, ce vrei să spui tu la ultima oară, pentru când dați afară, da? Eu spun... Să lași și un mesaj foarte bun. Eu las un mesaj foarte bun, să mă ajute să-mi găsesc loc de muncă și să uit de stradă, să uit de droguri,